Salutare, dragii mei! Eu sunt Romina de la Cooking Food 1981 și astăzi am să gătesc supă de salată verde cu afumătură. Pentru această rețetă avem nevoie de următoarele ingrediente: aproximativ 400 g de salată verde proaspăt culeasă din grădină, 300 g de Kaiser afumat, o jumătate de gulie, o legătură de pătrunjel verde, un ardei roșu gras, o ceapă, un morcov, aproximativ 400 ml de smântână, 2 gălbenușuri de ou, câțiva căței de usturoi, sare și piper după gust. Am să încep cu frunzele de salată. Am să le rup în bucățele mai mici. Continui să tai legumele. Am să încep cu ardeiul. Tocăm ceapa. Tocăm morcovul. Tocăm gulia. Tocăm usturoiul. Legumele le-am tocat. Acum voi toca Kaiserul. Voi tăia în cubulețe. Să toc și pătrunjelul. Am pus oala pe foc. Am lăsat-o să se încălzească puțin, după care adaug uleiul. Am pus 5 linguri de ulei. Să pot să călez legumele. Adaug ceapa. Am să o las să se călească 2-3 minute. Adaug usturoiul.
pregătit și ardeiul. Pun morcovul la călit. Adaug și gulia. Adăugăm și Kaiserul. S-au îmbinat bine toate aromele. Acum am să pun apa. Eu am să pun 4 litri de apă. Am să las să fiarbă supa aproximativ 30 de minute, timp în care am să mai amestec, după care am să adaug salata. Legumele au fiert, acum vom pune și salata și o să mai lăsăm supa la fiert aproximativ 20 de minute. Adăugăm sarea și piperul și mai lăsăm să fiarbă puțin. După ce am pus și salata, am lăsat să fiarbă toată compoziția aproximativ 20 de minute, după care am luat-o de pe foc, am lăsat-o să răcească puțin. Acum vom pune smântâna într-un bol. Adaug gălbenușurile de ou. Am să amestec puțin. Și acum am să adaug câte un polonei de supă. Punem tot conținutul în oală. Amestecăm puțin. După care adaug pătrunjelul. Este o supă de sezon. O recomand cu mare drag, este foarte bună. Aștept părerile dumneavoastră în comentarii. Aceasta a fost rețeta mea. Dacă v-a plăcut această rețetă, vă rog să dați like și subscribe la Cooking Food 1981. Vă mulțumesc!